Salut, Alexandru! Cu toții... Salut, domnule! Salut, salut! Bună! Ne bucurăm foarte mult să te avem aici. La Sparge Bula. Mi pare bine că am venit aici să sparg toate bulele astea de poluare, să nu mai fie poluare. Deci ar fi super și tocmai pentru că există persoane care sunt foarte dedicate în acest activism civic, în aceste demersuri de ecologizare, în a reduce poluarea și toate cele. Considerăm că este foarte bine ca cât mai multă lume să afle despre aceste demersuri, despre aceste inițiative, care, din punctul meu de vedere, sunt foarte bine primite, sunt foarte necesare unei societăți moderne și, practic, cu toții suntem curioși să aflăm și mai multe despre tine și aș vrea să începem prin a discuta despre cum era viața ta înainte de COVID-19. Practic, cum îți petreceai timpul liber înainte de pandemie? Timpul liber înainte de pandemie mi-l petreceam tot așa. Deci acum vreo 6 luni am început și cu activismul. Deci am prins vreo 3 luni de activism civic foarte activ. Și apoi a început COVID și toată lumea s-a retras în bula lui. De acord, deci avem aici o groază de bule, da? Trebuie să exact. că, așa cum precizai și tu înainte să începem înregistrarea, pandemia cu mine s-a soldat în niște adăugiri la lucrul de zi cu zi. Cert este că... Mi-am luat motocicletă, nu, barba. Oh, ok, wow! Fiecare a reacționat cum a putut. Personal, cred că ești mai câștigat decât mine și eu sunt mare fan. Dar spune-mi și mie, cum îți petreceai timpul liber înainte de pandemie? Timpul liber mi-l petreceam tot așa, uitându-mă pe internet, văzând filme, ieșind în oraș cu prietenii, lucruri care acum sunt foarte distante. Total și de chiar acord. îmi lipsesc. Să mergi la un restaurant cu familia. Da, de acord. Ca și mai ales că acum... mare fan a găti, trebuie să recunosc că îmi lipsește această perspectivă. Și ziceai că acum 6 luni tu ai început să activezi, ca să zic așa. Da, deci din mindset-ul de angajat, pur și simplu angajat, cumva am avut o idee să mai fac ceva în plus. Oricum, aveam și o platformă la muncă în care se propunea o grămadă de acțiuni de voluntariat și cumva mi-a rămas ideea în cap și am căutat să fac eu ceva. De exemplu, aici în fața casei e un teren liber și în cartier nu e niciun parc. Și m-am gândit, hai să strâng bani, să iau terenul să-l transform în parc. Dar după aia m-am gândit că costă vreo 200-300 de euro și să nu încep ceva foarte, foarte grandios așa, să nu realizez nimic și să mă opresc și să nu mai fac nimic nici toată viața. Și mă gândesc acum la ce ai zis tu și cumva undeva în adâncul sufletului îmi pun întrebarea de ce nu gândesc mai multe persoane acest lucru, cum ar fi să să concesioneze un teren sau să-l cumpere cu totul și să-l transforme în parc, în special cei care... Să transformă spațiul verde ca să nu mai poată să construiască nimeni niciodată. Da, cred că ai dreptate, da? Dar cumva... în principiu, din câte am înțeles, tu erai deja pasionat de sustenabilitate și oricum tu adori să petreci timpul liber în natură, nu? Cum ți-a venit ideea să te axezi tu calitatea aerului și în general pe poluare? S-a întâmplat coincidental. După ce am avut ideea asta cu terenul, am gândit hai să fac ceva mai tangibil, un proiect mai mic de început, să văd cum se mișcă lucrurile, că nu activasem niciun ONG, nu am avut contact cu lumea asta. Am făcut niște acțiuni de voluntariat, dar foarte restrâns așa. Și am zis, hai să văd eu cum e să fac ceva de unul singur. Am dat un anunț, mi-a venit ideea să cumpăr un senzor de ăsta de gaze la groapa de gunoi a Bucureștiului, că erau tot felul de articole în perioada aia că e poluare, lumea e foarte aproape, e otrăvită, lumea se plângea de disconfort olfactiv acolo cu toată comuna Berceni și Vidra și Sinteș. Și zic, ok, dacă ei să plâng că miroase urât aerul, autoritățile zic că e excelent și să încheie discuția acolo. Că am văzut de atâtea ori răspunsul autorităților, umblă moartea pe stradă și ei zic că nu. Hai să ne concentrăm un pic pe chestia asta, că tu ai mare dreptate. Oamenii din București se plâng de poluarea aerului din oraș și datorată parțial din cauza traficului, ok, dar și a numeroaselor incendii recente de la periferia orașului. Tu acum ești la Erli, da?
Voiam să întreb și cred că și lumea care va asculta acest Da, interviu colaborez. să colaborați deja cu autoritățile sau a existat vreo dorință de a face ceva în direcția aceasta din partea lor? Da, înainte de pandemie, chiar în ultimele zile, înainte să plec în Prahova, unde am stat vreo 2 luni, am Ok, fost la o ședință cu ministrul mediului. Fusese a ok, doua ședință. Ei au zis că vor să colaboreze cu rețele independente de aer, cum ar fi să ne super. sincronizăm, ca valorile să fie cam pe același palier, reprezentările și diseminarea informațiilor către Deci populație un fel de să normalizare fie a integrate. datelor, ca să zic așa, Da, pentru întocmirea unui raport mult mai acurat din punct de vedere al datelor, să zicem. să vorbim toți aceeași limbă, cu aceleași scoruri, Ok, aceleași super. grade de comparație. Mhm. Și, deși ideea e foarte bună și domnul ministru Costel Alexe avea foarte multă energie în sensul ăsta că să colaborăm și să găsim o cale de a lucra, din păcate am fost acolo și de 2 ori ca și cum am fost primiți în vizuina lupului și să mâncăm din bucăți otrăvite. Pentru că prima oară cei de la ANPM ne-au vorbit de cât de bune sunt stațiile naționale, Ok, care, pe scurt, ca să vă spun, sunt de 3 ori peste gradul de casare, înregistrează date 35% doar, deși ar trebui 85%, deci nu sunt valabile datele alea. Nu au bandă filtre de curent, sunt băgate în, cei de la ANPM fac grădinărit foarte excesiv, au cei mai mari brazii din București, în România, în jurul stațiilor acestea naționale. Eu le zic filtru anti-infringement, să zic, pentru că ei deci, păstrează cu brazii aia valorile sub niște valori de infringement. Până la urmă, cei de la Comisia Europeană s-au prins de șmecherie și au dat acea decizie în deci sensul ăsta. practic, acele spații verzi, să le denumim așa, Nu, acele containere care, de exemplu, ok, ăla de la cercul militar, ar trebui să fie de trafic. Da? Deci ar trebui să fie acolo la țeava de eșapament pe o stradă foarte circulată și să înregistreze ce valori respiră omul când merge pe stradă într-o capitală unde e foarte mult trafic. așa este. Acel container este foarte frumos decorat cu niște brazi de 6 metri. Și în mine e un conflict foarte adânc, pentru că sunt ecologist acum, am mindset-ul ăsta, vreau să Ok, plantez copaci, dar ăia de super. acolo, sunt 6 brazi, am numărat, sunt singurii care aș vrea să-i tai. Cumva aș mai planta 10 în E un locul lor. factor perturbator, practic, pentru măsurători. Exact, e un filtru anti-infringement, Ok. cum am zis. E un reductor de Da. infringement. E o vorbă populară din bătrâni că minciuna are picioare scurte. Așa Da. că în cazul... Păi am postat pozele astea cu brazii ăștia din București și am Ok. crezut că, doar cei de la ANPM București, centru, se ocupă cu grădinirit atât de bine și excelent. Ok. Mi-a transmis apoi cineva pe Facebook poza din Pitești. Era Deci același este o setup, bună adică practică. este o bună practică am de înțeles. decorarea suprafețelor urbane, colectatoare Uf. de informații despre poluarea aerului, cu acești brăduleți foarte frumos îngrijiți, probabil și cu îngrășământ special pentru o coroană bogată. Să zicem că în cazul ăsta, chiar dacă scopul scuză mijloacele, nu e neapărat în avantajul nostru, al cetățenilor. Păi, ne păcălim singuri Era și nevoia de aceste rețele de senzori independente. Nu, de să fie clar, adică stațiile naționale sunt absolut necesare, pentru că au niște metode de Bineînțeles, determinare a bineînțeles, valorilor foarte exacte. Dacă sunt folosite bineînțeles. corect, teoretic alte țări care au vrut să fie mai proactive în sensul ăsta, au redus numărul stațiilor ca să fie mai ușor de managuit, pentru că costă, nu știu, 100.000 de euro o stație și mentenanța la Imaginez. un an 100.000 de euro. Sunt 140 de stații și au fost subfinanțați de la început. Deci am înțeles într-un reportaj Buletin de București că efectiv cei care lucrau acolo își plăteau singur benzina să se ducă să mai repare ceva de la Wow. stații, zonele astea mai remote. Adică necesită niște filtre, niște reactivi, niște chimici care lucrează acolo non-stop, e ceva foarte costisitor. Și cumva optimizat numărul lor ca să fie în, nu știu, fiecare județ, să zicem, sau în fiecare oraș mare și eventual unul în oraș, unul în zona adiacentă, să măsurăm valorile astea, să avem o referință foarte, foarte accurate, dar apoi să ne extindem cu rețele de senzori. Chiar Uniunea Europeană recomandă într-un document chestia asta, pe care l-am primit documentul chiar de la minister, și acolo este menționat că rețelele dense de senzori mobili
sunt foarte bune dacă depășesc anumite probleme. Cea cu când e umiditate mare să nu raporteze și particulele de apă din aer în loc de praf și alte mici probleme care nu erau rezolvate la Early prin niște algoritmi, prin, nu știu, de exemplu și dioda aceasta luminoasă care arată și E nivelul de aparatul în culoare. sine. Arată în el pe Da? sine. Așa, ăsta Pentru este. cei care au impresia că e o mașinărie imensă, da? Mie mi se pare destul de compact, destul de slick și știm Ăsta este să modelul pentru particule. Aici are un ventilator prin care atrage aerul, îl trece printr-un canal în spatele acestei diode care și preîncălzește aerul, deci scapă și de umiditate, deci are dublu rol. Înțeles. Și dioda asta luminoasă ne arată și pe stâlp acolo unde e sau pe perete, de la distanță, cam care e calitatea aerului. Și acum tipărim și niște panouri informative cu... Deci se înverzește, se înroșește, e ca Da, și iarna în București se face mov. Adică Asta nu e un lucru. Aermagedon, să zice la noi. Da? Îmi place asta cu Aermagedon. Deci este dintr-o carcasă foarte rezistentă, e testat din Antarctica, efectiv, până în Dubai. Avea 70 de grade carcasa și el mergea încă foarte bine. Și este calibrat pe fiecare zonă. E produs în Uniunea Europeană, e un produs extraordinar de bun. Adică nu am avut foarte multe probleme. Unde a fost din cauza semnalului, poate că nu era operatorul pregătit, sau zona n-a fost aleasă bine, sau n-a fost curent o scurtă perioadă. Dar zi-mi și mie o chestie. Știm că Early dorește să extindă rețeaua cu senzori pentru a ajuta cetățenii și autoritățile, că vorbeam mai devreme de autorități, să urmărească mai bine poluarea. Ce sfat le-ai dat celor care doresc să se implice activ? Ca toată povestea a început, ca să spun un pic de istorie. Deci în 2018 cei de la Philips au vrut să facă această rețea pentru ca oamenii să știe de problemă. Iar prima măsură, până plantăm noi copaci, iederă în oraș și interzicem mașinile poluante și toată lumea din industrie folosește filtre și mutăm gropile de gunoi undeva sau folosim alt sistem, purificatorul ca să dormi 8 ore cu un aer curat e prima variantă. Și lumea nu cumpăra pentru că nu știau că e o problemă. Și apoi și eu, în dormitorul lui Fimiu, de-abia aspirasem cu o zi înainte și zic, hai să pornesc purificatorul, care are și un display care îți arată poluarea. Zic, îl pornesc așa de probă, 5 minute, să văd cam care e situația. Sigur o să fie bine, că de-abia am aspirat normal. Da? Și îl opresc și Fimiu doarme în continuare foarte relaxat. L-am pornit și erau 200 de micrograme, de 10 ori peste limita recomandată OMS. Asta înseamnă că dacă stai, cum am fost acum în carantină în Bine casă, să-mi pun mâinile în cap, da? La 200 de micrograme, deci de-abia aspirasem, făcusem curat foarte... Da, asta mă gândesc. Așa. Înseamnă 25 de micrograme, înseamnă o țigară pe zi. Deci Fimiu, dacă stă în 200 de micrograme și la grădință acolo, probabil că e o zonă prăfuită, în interior se acumulează de 3 ori mai multă poluare decât afară. Deci dacă afară vedem niște sporuri de la senzori, în casă este și mai rău. E o lupă, să zicem, concentrează. Exact. În casă se adună pe toate trăsăturile praf. Și am calculat eu cu valorile din 2019, media pe București, și un om care stă cam 16 ore în casă, mi se pare că stai acasă 8 Cum a fost cazul acum cu pandemia, da? Acum au fost 24, din păcate, dar să zicem că într-o zi normală de lucru stai 2 ore în trafic, în tranzit, deci ori în mașină, respiri niște alte gaze, ori în metrou unde sunt 800 de micrograme, adică acolo oamenii nu vreau să mă gândesc, sincer. Nici nu. Da, așa. Și am calculat eu cu toate valorile astea, deci afară să zicem 60 de micrograme media, cam așa e, la NPM ziceau 25 sub limita de infringement, e cam 60 pe tot anul. După aia în casă cam 200, să zicem, dacă de 3 ori mai mult, 180-200. La metrou o oră jumate dus întors până în Pipera, de unde sunt eu, cam așa, să zicem, o oră jumate. Veneau cam 5 țigări pe zi pentru orice femeie, copil și bărbat care locuiesc în orașul ăsta. Deci un pachet pe săptămână și atunci m-am hotărât că nu pot să mai stau aici. Măcar copilul meu, din prima zi când s-a născut, nu merita să fumeze 5 țigări pe zi. Ca toți copiii care împotriva voii lui, practic, da? Exact, dacă alegi să fumezi, foarte bine, sunt plămânii tăi și... Dar aici vorbim despre lucruri pe care noi suntem obligați cumva
să le ingerăm, fie că ne convine, fie că nu. Și am înțeles că tu acum ți-ai făcut un fel de scăpare undeva mai aproape de natură. Da, da, da. Eu vreau să mă duc mai în natură, vreau să continui lupta asta, că mi-am făcut și o asociație. Primul pas Ok. era monitorizarea, al doilea Mhm. e plantarea, vrem să facem o aplicație să facă mult mai ușor plantatul de copaci. Și al treilea pilon al asociației, să zicem, sunt clădirile și modul de viață sustenabil. Adică avem un plan la care am lucrat împreună cu voluntari din foarte multe țări. Bine, eu am apărut recent în acel proiect, dar ei lucrează de 10 ani și au lucrat cam 100.000 de ore și au calculat tot ce se poate pentru a face un sat eco sustenabil și care folosește cât mai eficient resursele pământului. Și totul e randat și 3D, adică până la ultimul șurub și te învață și câte capre ai nevoie să-ți mănânce iarba, că și până la urmă și asta e, dacă ai 50 de hectare și Total de trebuie să acord. coși iarba pe 50 de hectare, e destul de greu. Și așa Nu e mai așa bine lași pentru caprele oricine. Pot să facă confirma treaba. tot ce a zis Alexandru. Știu că este foarte implicat și știu că își dorește foarte mult să inițieze acest proiect. Pentru a da un pic de background celor care ne ascultă, eu am avut plăcerea să-l cunosc pe Alexandru atunci când noi plănuiam să facem împreună cu cei de la JCI București proiectul Make It Grow, 5555 de copaci plantați în pădurea de la Comana, care vrem să crească. Make it grow pentru noi nu e doar o sintagmă, un catchphrase, e un mindset, că și tu vorbeai la început despre mindset. Și sperăm să ajungem la 55.000 de copaci, 555. Inițial trebuia să-l ținem în aprilie, din motive evidente, nu s-a putut face chestia asta, dar sperăm ca în septembrie să-i dăm drum și sperăm să avem în tine un colaborator bun, să formăm o echipă și să începem să arătăm care este impactul a 1.000 de copaci, a 5.000 de copaci, habar n-am, cât mai mulți. De aceea, da, e o idee foarte bună și au mai fost și vor mai fi acțiuni astea de plantare, dar ce am observat eu și am vrut să schimb și să rezolv, e că la 2 zile după ce a fost acea acțiune, tot momentumul moare. De aceea aș vrea să fac o aplicație Total de când acord. 1.000 de oameni se duc și plantează, când plantează copacul și fac și un selfie cu copacul și copacul rămâne cu locația și cu poza și cu specia și cu mărimea și apoi în timp putem să vedem pe hartă toți copacii care au fost plantați și ca un areal, așa, uite, aici a fost acțiunea Make It Grow Comana, aici a fost plantat Rom Silva, etc. Deci chiar vrem și statul și apoi să extindem în toată lumea cu un fel de monetizare, cei mai mari plantatori, deci în loc să aruncăm cu cocktailul Molotov în guvern, aruncăm cu semințe de copaci și le monitorizăm în E un aplicație, demers da? în care te asigur că vei avea parte de suport. Așa. Și spunem ceva. Mi-ai putea povesti un pic despre provocările unui astfel de proiect sau despre provocările din early? Au fost momente în care îți venea să renunți și dacă da, ce îi sfătui pe cei care se lovesc de astfel de obstacole? A fost exact invers, a fost gura de aer de care aveam nevoie și am înțeles în sfârșit de ce, nu știu, în toate filmele, anumiți tineri erau trimiși la voluntariat. Mie mi se părea că, mamă, chestia asta de oameni bogați care se duc acolo să se pălească, să-și pună pe CV Ok. că au făcut și ei ceva voluntariat, știi, ca în filmele americane. Deci, cum ar veni, tu considerai că lumea împușcă niște linii pe CV. Da, da, da. Nu, dar din filme, adică nu asta în Da, da, România ce da, am de văzut. Aici acord. se făceau lucruri, dar zic că din filme se înțelegea chestia asta că, băi, trebuie să fac niște voluntariat ca să-mi trec Activitățile acolo extracurriculare erau pe, importante, erau bine văzute. da, ca să-mi trec acolo pe CV sau pe aplicația de la Harvard și să mă primească, Total să de știe acord. ei că am făcut ceva. Și după aia Total mi-am de dat acord. seama că de fapt e invers, adică dacă te duci acolo cu noi niște oameni care sunt altruiști, care fac Mhm. ceva și dedică din timpul lor pentru alții, ajută și se gândesc să schimbe lumea și o fac cu foarte mare pasiune și începând de la un senzor pentru care am strâns bani foarte repede să-l cumpărăm, un senzor cu detecție de hidrogen sulfurat și dioxid de sulf, lângă groapa Ecosud Vidra, în localitatea Sintești, care de când l-am montat arată o poluare fenomenală a oamenilor din zonă cu hidrogen sulfurat și Îmi autoritățile imaginez. și găsesc niște cauciucuri arse de fiecare dată în loc să închidă
sau să amendeze sau să lucreze cu acea groapă de gunoi, că până la urmă unde îl ducem, că Așa buletinii este, aruncă așa mult e, gunoi. da. Eu am fost în Prahova și fiind obișnuit cu stilul ăsta, Lidl, carcase, caserole, acum în perioada asta chiar nici nu puteam să schimb, să iau de la macinaria din sat, mă gândeam că mai bine e ambalat într-o fabrică decât să fie vrac. Dar mă uitam la vecinii mei că se scoteau pubelele la case și ei aveau jumătate de pubelă și eu aveam una plină și 3 saci și 4 cutii și etc. O fiind Deci ca să obișnuit cu vezi așa stilul ăsta, impactul end-to-end, da, te rog, te și rog. eu sunt un pic mai puțin consumerist, adică mă gândesc că dacă venea cineva care chiar nu se uită și consumă și comandă de pe Fashion Day și de pe EMAG non-stop, adică pur și simplu face așa o mini pubelă de aia mai mare de bloc în fiecare săptămână. Deci Apropo de comenzi, chiar voiam să zic un mic aspect. Cel mai probabil de fiecare dată când va comanda cineva ceva, va primi și niște bubble wrap, niște această folie, ca să zic așa, pentru a împiedica orice fel de damage în timpul transportului. Chiar voiam să recomand, bine, în cazul tău e clar, nu e un exemplu bun, dar dacă vom avea pe viitor persoane care sunt timorate, care sunt un pic stresate de a vorbi în public și de a fi înregistrate, recomandăm să folosească bubble wrap, să se calmeze. Putem sparge bula în mai multe moduri decât unul în cazul acestei emisiuni, dar oricum, mă bucur foarte mult să aflu despre toate aceste proiecte la care lucrez și cât de mult au însemnat pentru tine și cum, la un anumit nivel, ele pot deveni experiențe formatoare, să le zicem așa, exact, da. Caracterul. Și am cunoscut numai oameni mișto, adică cu care am colaborat, care erau profesioniști, care făceau bine ce făceau și vreau să facă mai mult, cum e și piramida lui Maslow. Dacă tu ți-ai asigurat totul și toate nevoile primare, personale, apoi căuta... poți să treci și de a face bine comunității. Și asta și e noi foarte, foarte încurajăm, important. la Sparge Bula și noi încurajăm aspectul acesta, să dai ceva înapoi comunității în care faci parte, să faci tu ceva pentru o anumită nișă pe care ai identificat-o tu și să deservești niște nevoi care până acum, din punctul meu de vedere cel puțin, ori au fost trecute cu vederea, cum ar fi lipsa spațiilor verzi, ori s-a considerat că este o acțiune de voluntariat care nu are impact foarte mare, cum ar fi plantarea de copaci, a cărui personal eu sunt mare fan, a cărui activitate sunt mare fan, dar spune-mi ceva, dacă ai putea da timpul înapoi, ce ai face diferit? Consider că ți-a lipsit ceva care te-ar fi ajutat să ai impactul mai mare? Nu, chiar am considerat că s-au legat cândva lucrurile, de exemplu, și pentru primul senzor am pus eu un anunț că strâng bani și să doneze lumea în contul meu IBAN din ING și din Revolut. Și, nefiind cunoscut în domeniul ăsta, nu cred că ar fi sunat cineva. În 2-3 zile nu se întâmplase nimic foarte mult în momentul. Iar apoi asociația de acolo din zona Galberceni mi-au propus să colaborăm, să facem proiectul ăsta împreună, că este în zona lor. Și aveau pe platforma Bursa Binelui cont deja, am făcut acolo un proiect și au început oamenii să doneze. Iar Contează cumva notorietatea în comunitate, în cadrul comunității, să fii perceput ca o inițiativă civică de încredere. Și care să aibă acel vector de încredere pe care lumea îl caută. Și care face ce își propune, adică nu a fost ceva care, cum ar fi, am strâns noi bani și după aia zis că nu am pus să luăm senzorul și... Deci chiar am fost primit de implicarea lor, nu-i cunoșteam personal, cu unul dintre fondatori, nici nu m-am întâlnit până acum, deși am mai colaborat mult mai mult. Deci în timpul campaniei astea în care am strâns banii pentru senzorul ăsta, destul de mulți bani, nu ne-am văzut efectiv, am vorbit doar de câteva ore la telefon și eu toată viața am reușit oamenii ăștia pe care nu trebuie să le faci micromanagement, le dai ideea, sămânța și ei se duc, plantează copacul, da? Și îți aduc înapoi roadele copacului. Nu trebuie să-i întrebi tu dacă au dat copacul, dacă l-au protejat, dacă l-au voruit, dacă i-au tăiat cărăcile, nu, ei se duc și fac totul. Și exact asta au făcut flyere, au făcut cutii de donații la magazine, au găsit magazine care să colaboreze și prin toate eforturile astea și prin implicarea foarte mulți oameni, s-a realizat proiectul ăsta. Iar acum când, nu știu, mai cade curentul acolo în zonă,
mă sună lumea să mă întrebe, dar unde e senzorul, că nu mai apare pe hartă? Sau ce se întâmplă la senzor, că e MOV, e, nu știu, un scor de ăsta, 600 de 3000 de ori poluare cu dioxid de sulf. Iar asta e că și iarna era problema acolo, erau foarte rău gazele, erau peste limita legală, clar, adică foarte clar, de 10 ori. Și acum, asta era iarna, când gunoiul nu mustește, dar acum vă dați seama că gunoiul ăla primește energie solară și începe să bolborosească acolo, să fiarbă și se scoată. Temperatura catalizează un pic procesul. Da, clar, observasem că și când erau valorile cele mai mari, erau cam la 2-3 ore după ce bătuse soarele, fusese maxima de temperatura zilei. Deci cum ar fi... Măcar atât am învățat și eu. Da, acumulează căldură. Muntele ăla de gunoi, efectiv, am fost acolo, am fost și cu niște copii de la școala nomadă care au văzut groapa de gunoi, care de fapt e un munte și ei mai au autorizație să mai facă încă 2 munți. Deci vor, nu știu, efectiv, în jurul Bucureștiului sunt incineratoare, Stericycle, Ecosud Vidra, Iridex, își face simțită prezența la 500.000 de locuitori care simt mirosul în aer și câteodată nivelul ăsta de hidrogen sulfurat, la o anumită valoare, îți anulează simțul olfactiv. Deci nu mai simți că ești în pericol. E foarte rău și e un gaz, un acid, e coroziv pentru metal. Deci, pentru sănătatea umană, nu știu, eu mă gândesc toată seara la copiii pe care am văzut când am mers acolo în zonă și mă gândesc că ei dorm în poluarea aia și care se acumulează și în case și e absolut oribil. Că Oricum, autoritățile... mi se pare că faci o treabă extraordinară când vine vorba de conștientizare și sperăm că și acest video va ajunge, va sparge bula, ca să zic așa. Sperăm că noi tot facem acțiuni și dacă vedem, nu știu, 20 de share-uri pe Facebook, mi se pare că toată lumea, mamă, vorbește despre poluare și de fapt nu e așa. Facebook-ul ți dă doar din ce-ți place și rămâi într-o bulă, efectiv așa se numește, așa este. Bula ta Facebook, în care sunt doar oameni cu care ești de acord. Ce nu ți-a plăcut și ce ai dat, don't follow this, nu-ți mai apare atunci. Și atunci ești așa un fel, se pare că ai un foarte mare impact, că ai dat un share. Nu, frate, pune mâna pe lopată, plantează un copac. Deci asta uite, chestia asta îmi place și rezonez foarte mult cu ea și pentru cei care urmăresc această înregistrare, chiar vă provoc. Bineînțeles că îl avem pe Alex, care face chestii extraordinare și le face într-un mod foarte profi, dar ideea ar fi să nu ne bazăm pe o mână de oameni care să facă lucrurile perfect. Hai să ne bazăm pe milioane de oameni care să o facă imperfect. Și exact. sunt convins că dacă fiecare dintre noi ar face ceva 0,01%, cumulativ, impactul pe care îl vom avea împreună va fi mult mai mare. Simt și mult mai mare. Vrea totuși de exemplu, o notă... ceva care... Zi. Mai avem acum timp limitat. Exact ceva care vreau să spun foarte scurt. Da. De exemplu, erau zilele trecute niște buvnițe care fusese găsit un muncitor în construcții care venea din Călăraș și București. Nu avea timp să stea pe Facebook să găsească o asociație sau poate că nici nu știa de chestiile astea. Și a dat un anunț cu o poză foarte drăguță cu niște buvnițe, cu 3 buvnițe. Și a zis acolo că vrea să le dea cuiva ca să aibă grijă de ele, că el nu poate. Și deja când am ajuns și eu la postarea aia, erau, nu știu, 100 de comentarii, 200 de like-uri, redistribuiri în prostie și am zis, hai să sun totuși să văd dacă s-a rezolvat. Mă gândeam că o să găsesc că deja au fost predate cuiva și tot e ok. Și a zis că în toate acele comentarii care ziceau, vezi că asociația aia face sau ăla se ocupă sau ăla, adică toată lumea de pe Facebook direcționa, Delegat. Toată lumea stânga-dreapta. Da? Okay. Așa. Și eu l-am sunat direct pe om, mi-a adus bunițele, am avut grijă de ele. Dimineața una a sărit pe acolo pe curte, s-a dus la vecina, n-am mai găsit-o, am căutat o jumătate de oră în iarbă. A găsit o pisică, că se uita așa foarte drept la ea. Wow. Și bunița aia la fel, făcea o hipnotizare așa și nu am mâncat-o. A găsit nu s-a întâmplat nimic rău. Okay. Deci nu, a fost bine că tocmai am putut să o găsim. A găsit-o vecina pentru că se uita pisica la ea. Și s-a reîntors bufnii plimbărețul. Și apoi i-am dus la Visul Oanei, e pe undeva spre ieșirea autostrada Soarelui. E o super organizație, îi cunosc și le cunosc munca pentru că în Constanța, fiind un oraș de pe malul mării, sunt foarte, foarte multe cazuri de pescăruși și din câte știu eu, foarte mulți astfel de pescăruși au ajuns la ei și au fost taken care of, ca să zic așa.
Da, cumva un fost coleg de liceu lucrează cu ei și de aceea pe el l-am sunat și el mi-a recomandat. Super. Uite, Și te poate provocăm să ne că... faci cunoștința. Să poate... Exact, exact. The Bubble Connection. Ar fi, Exact. Nu, el are lucruri mult mai interesante cu salvarea de așteptăm vieți. la noi. Da. Imediat facem. Și asta zic, deci toată lumea voia, mi-au zis că da, nu a sunat nimeni. Tu ești primul care a sunat, vii și ți le aduc. Deci Cred că asta, asta nu e mai cel mai așteptăm. important, Alex. Dacă noi, ca cetățeni, ca oameni, ca persoane, am reușit să trecem din mindset-ul ăsta în care nu am mai așteptat să se facă și ne-am apucat noi să facem, încă o dată, cu riscul de a mă repeta, chiar dacă am face-o imperfect, da? Pentru că nu are nimeni skill-urile necesare din prima zi, nimeni nu s-a născut învățat. Niciodată nu va fi perfect, da? Niciodată nu va fi perfect, da? Dar hai să începem să facem, că nu știu voi, dar eu m-am săturat să se facă, să aștept să se facă, să vină o persoană mesianică, providențială și să rezolve tot. Nu o să vină nimeni, avem nevoie de oameni precum Alex, da? Precum colegul tău, pe care sperăm să-l Dragoș, da. cu altă ocazie. Și îmi place foarte mult că totuși, deși am zis niște lucruri foarte greu de digerat, reale, pe care lumea deja le cunoaște cumva, le simte, le miroase în cazul aerului poluat. Nu, dar uite, un exemplu, că mie îmi plac exemplele astea reale. Ți-am zis cu purificatorul din camera lui Pimiu. Alt exemplu, cineva când și-a instalat aplicația Eli pe telefon, a putut să-și dea seama că atunci când erau alerte de poluare, dermatita atopică a copilului său se declanșa și când era verde nu se erau declanșa. corelate, erau... Da, deci era de la poluare. A studiat cauzalitatea și acum avea și cifrele care... Și-a dat seama pur și simplu că se făcea roșu și apăreau, să zicem, bube pe pielea copilului. Și atunci și-a dat seama că nu e ceva în regulă cu poluarea asta. Eu am fost plecat 2 luni de aici, niște vecini de-ai mei au devenit alergici toți 3. Deci ceva s-a ars în zona asta, niște deșeuri de medicale. Declanșat nu știu ce să zic. Deci, de obicei, iarna e poluare foarte mare, că ceturile ard păcuri. Și atunci, oricum, ele și pe gaz sunt foarte poluante, de 3 ori mai mult decât limita legală. Când bagă păcură, s-a terminat șmecheria. Deci e anarhie. În aer miroase a păcură și hainele de la uscat nu s-a păcură. Și acum vara ar trebui să fie curat. Hai totuși să încheiem pe o notă mai pozitivă. Zi-mi și mie, deci cu siguranță vă invităm pe toți să-l cunoașteți pe Alex. Sunt sigur că vom păstra. Acum e verde totul. Acum e verde totul, da? Și sperăm din ce în ce mai verde. Dar încă se ard. Frumos. Care sunt planurile tale de viitor și cum va arăta viața ta după trecerea perioadei cu pandemia? Da? Am ieșit cumva din carantină, acum suntem în stare de alertă. Cum îți imaginezi tu că va fi viața ta de acum încolo? Eu, singurul inconvenient în perioada pandemiei a fost că mureau oameni. Adică a fost foarte serios. Oamenii mureau din cauza că exista acest virus. Că mai aveau și alte comorbidități și altceva, dar probabil că a fost ceva care a provocat multă durere în multe familii. În afară de asta, pentru mine a fost o perioadă în care am învățat multe despre mine, am reflectat, am stat un pic mai liniștit, mi-am dat seama că pot să stau și un pic mai retras de oraș și mi-a dat încredere să mă duc să-mi iau un teren în județul Cluj și să stau acolo un pic mai retras, să zicem, să lucrez remote, dacă tot se poate acum și se poartă. Și să continui să lupt de acolo și pentru cei care nu își permit să facă chestia asta, dacă lucrează fizic în București, trebuie să ajungă în București sau în orașele lor, în Brașov, iarăși, care e cel mai poluat oraș, deși nu te-ai gândit. Deci asta, vreau să arăt oamenilor că se poate și altfel. Poți să trăiești, nu știu, sunt o grămadă de chestii care ne omoară în fiecare zi în casele noastre. Și vreau să-și dea lumea seama de ele și să înceapă să ceară altceva, de exemplu. Casele, de exemplu, din metal sunt foarte bune, dar astea din beton sunt radioactive. Dar lumea nu vrea case din metal, că nu știe sistemul ăsta. Ce putem să spunem? În cadrul acestui interviu am încercat nici să facem reclamă la Airly în mod special, deși suntem mari fani, nici să alarmăm pe nimeni. Ne-am dorit să atragem atenția asupra unor lucruri care se întâmplă, fie că vrem sau nu să acceptăm, ele au loc, da? Dorim să atragem atenția, dorim ca lumea să reflecteze asupra
modul în care poluarea aerului afectează comunitatea din care ei fac parte și sperăm, iar asta e visul meu cel mai mare, da? Sperăm ca oamenii să înceapă să interacționeze cu tine sau cu alții care fac o muncă similară și să încercăm împreună să găsim niște soluții, dar atenție! Nu putem aștepta să se facă, pentru că problema deja e aici. Nu putem să așteptăm să vină o tehnologie providențială care să elimine total poluarea, pentru că este clar că nu se va întâmpla foarte curând. Dar hai să începem să facem niște pași mici, timizi, către o lume mai bună, cu un aer mai curat. De ce nu? Da. Deci acum, clar, dacă continuăm așa și nu facem fiecare câte ceva și nu cerem de la guvern să facă, că ei au o foarte mare forță, dacă lăsăm lucrurile așa cum sunt, s-au încetățenit într-o direcție în care, nu știu, de exemplu, Bucureștiul va fi deșert dacă mai tăiem în păduri sau... Deci, pur și simplu, și temperatura globală crește dacă nu începem acum, nu știu, să plantăm fiecare câte un copac, nu știu, chiar pe zi poți să plantezi. O să ai aplicația să fie atât de facil, îți vin copacii la ușă în fiecare zi dacă e nevoie, facem noi un sistem cumva, să poți să te duci și după aia să și primești un premiu că ai plantat un copac în fiecare zi. Sau să vezi că vecinii tăi plantează. Ideea asta. Deci, tuturor celor care urmăresc acest video, sunt oameni precum Alexandru, da? Care sunt sătui de să se facă, vor să facă și avem nevoie de cât mai mulți să începem să avem impact. Eu îți mulțumesc foarte mult. Plantați un copac. Plantați la revedere, un copac vă mulțumesc sau mult. 5.000. Da, exact. Și vă rugăm frumos, dacă vi s-a părut interesant acest articol, bineînțeles, noi îl putem invita pe Alex din nou, să facem un follow-up într-o lună, 2, 5, habar n-am, să povestim despre ce am mai făcut între timp. Vă rugăm frumos să vă abonați, vă rugăm frumos să dați share, să dați like și cel mai mult și aici ridic provocarea și către Alex, dacă ai pe cineva care știi că sparge bula, please let us know. Vă mulțumim! Spărgătoare, mulți spărgători!